pula mea, ce poate? Ce poate, firma, mă? Bă, ce faci, unde bă, pune de pumni, că unde bagi, bă, mult, de morți, mă, de aici. Ce faci, bă? Ce faci, bă, mui, bă? Ce faci? Ce faci, bă? Ce faci, bă, mă dă să afară, bă? Deschide ușa. Ești afară cu cura, bă, ține coace, bă. Ține coace, bă, ține coace. Ești afară, bă, mui, bă, ține, bă. Dar așa să faci, ce faci aici, bă? Așa să faci, bă. Du-te, bă, de aici. Uite, dă-l în pula mea. Ce faci, stai acolo. Dar nu vezi ceva, dar... Așa se face, bă? Ce e asta aici? Dar așa se face, dar se bagă o turcă peste mine, ce e asta? Ia de ce-ar pe mașina asta, bă? Ia asta, te-am băgat mea spulă. Urcă de mașină! Bravo, băieții! Bravo! Bravo, băieții, bravo! Yeah! Suceava asta e!